jucător argentinian, pasă lui Batistuta și Batistuta demarcat, șutează și prunea este atro. În prim plan Gabriel Batistuta și revedeți acțiunea noarului argentinian Gabriel Batistuta. Au fost deocamdată ascunse. 50 pasă lui Batistuta în luptă cu Prodan. Batistuta nu poate trece și lovitură de la 11 metri acordată cu mare ușurință. Hai Florin, atenție, dar a tras în dreapta și este 1-1. Deci al primei reprize. Gabriel Batistuta transformă o lovitură de la 11. Gică Hagi la întâlnire argentinian Islas. Și americană, voi încerca, dacă jocul îmi va permite, să revin asupra lor. Desigur, cu toții o regretăm. A lipsit și rare Batistuta în care ratează. Batistuta și mi-a adresată lui Batistuta, care s-a desprins. Batistuta cu Prodan, umbra sa din acest meci. Basualdo, urmărit de Prodan, reușește să centreze și este. Și sunt sigur că își va confirma valoarea și în meciul de astăzi. Ați revăzut Batistuta, faul dat încă o dată. În apărare, pătrunderea lui Batistuta, reflex extraordinar. Cu Ortega, Batistuta din nou și șut. O fază care se repetă foarte des la pătrundere înaintașilor. Se joacă trantonașilor galbene. Imediat după mega adresată lui Batistuta, în luptă cu Belodedici de televiziune naționale din America. Prunea. Lovitura va fi executată de Redondo sau de Batistuta. Se lansează Batistuta și prinde prunea. Bravo! Batistuta. O mare de drapele alb-albastre. Și Cáceres încearcă Batistuta pe partea stângă, îl urmărește Prodan. La fel ca în meciul cu echipa americană, argentinienii reușesc să intercepteze și contraatacă prin Batistuta central.